Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are tarotul pentru tine în viitorul apropiat, din momentul în care tu vezi această citire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletelul tău, găsești oricând gratuit doar pe aplicația de tarot Cristina Zurba. Cei care doriți să ascultați acest video în limba română, desigur că puteți să faceți acest lucru, apăsați în dreapta sus pe acea rotiță și selectați de la înregistrare audio limba română. 5 de bâte, 5 de monede, nebunul. Cineva este agitat aici privind o problemă de sănătate. Da? Poate să fie vorba și despre o stare puțin ciudată pe care cineva o are. Însă ce văd aici este o nouă perspectivă asupra vieții. E ca și cum vrei să faci o schimbare, vrei să abandonezi ceva, vrei să lași ceva în urma ta. 5 de bâte, să știi că poate să însemne și o perioadă în care te lupți cu cineva sau lupți pentru ceva ce tu îți dorești foarte mult. Apoi avem justiția, o legătură cu zodia balanță, dar justiția îmi spune aici că tu în acest moment te afli într-o situație în care trebuie să iei o decizie privind viața privată. Mai poate să însemne justiția și faptul că te afli într-un moment în care îți dorești foarte mult să ți se facă dreptate dintr-un anumit punct de vedere. Apoi avem soarele, foarte frumos, o legătură cu zodia leu, dar și o bucurie foarte mare pentru tine. Poate să fie o întâlnire cu persoana dragă sau poate să însemne și un prieten foarte bun, un prieten sincer, care ți este alături, care te ghidează, care îți dă vești bune. Dar pentru alții poate să însemne aici și un moment în care petreci alături de cineva. Dar ce văd clar este o împlinire aici pentru tine din punct de vedere emoțional. Dacă aștepți un răspuns din punct de vedere personal, să știi că acesta este pozitiv. Hai să vedem ce zice justiția. Avem așa: căsătorie, bani și bucurie. Ai un cuplu aici în jurul tău care îți face o bucurie. Pentru unii este vorba despre o hotărâre care ține de ideea de a oficializa o relație, care ține de o relație serioasă în sine, însă ce văd este și o bucurie mare privind viața privată. Hai să vedem soarele. Poate aveți ceva de rezolvat privind niște acte, privind o sumă de bani. Poate pentru unii are legătură și cu o moștenire. Speranță și doctorul avem aici. Pentru unii poate să însemne și o însănătoșire, deci începi să te simți mai bine, primești vești bune, ești foarte bine susținut. Unii puteți să intrați în contact cu o persoană care a avut o problemă de sănătate și care acum se simte mai bine. Se vindecă inima ta, se vindecă sufletul tău. Se întâmplă ceva care pur și simplu îți ușurează mintea, te face să vezi lucrurile mult mai clar. Și din nou ideea de petrecere. Petrecere poate să însemne, așa cum am zis, și o întâlnire cu o persoană dragă ție și în cadrul acelei întâlniri au loc niște discuții frumoase, sau stai de vorbă, râzi, glumești, te simți bine. În continuare avem 9 de bâte. Simt aici o oarecare teamă pe care o ai privind planul financiar. Pentru unii 9 de bâte poate să însemne și o oarecare oboseală pe care o simțiți. Poate să fie vorba și despre un sfârșit eliberator. Apoi avem pajul de monede. Uite, o veste pozitivă pe care o primești legată de un examen, legată de un proiect nou. Pajul de monede poate să însemne și un nou început pentru tine, faptul că studiezi o nouă sursă de venit, încerci ceva nou, cu toate că simt aici fie teamă, fie oboseală.
o veste pozitivă care poate să țină de bani, mai văd. Să vedem 9 de bâte ce zice. Avem reuniunea și o femeie matură. Ai obosit aici privind o persoană care se mișcă ceva mai lent din jurul tău, dar mai văd și o femeie importantă în viața ta care își dorește să te revadă, doar că persoana aceasta este puțin temătoare sau se simte oarecum obosită. Este ceva ce vrei tu aici să faci, doar că simt că ți este puțină teamă. Poate avea legătură și cu planul financiar. Să vedem în continuare scrisoarea. Deci aici, uite, tu primești o veste extraordinar de bună. Este ca un noroc pe care îl ai privind banii, privind o informație care apare și care pur și simplu te pune pe gânduri. Avem conversație, deci aici, uite, vei avea o discuție cu cineva foarte productivă. Din discuția aceasta tu înveți ceva sau primești un răspuns pozitiv privind o nouă etapă în care tu vrei să intri. Mai vreau o carte. Tu aici vei avea parte de o surpriză foarte plăcută. O surpriză foarte plăcută în viitorul foarte apropiat. Fie vrei să studiezi ceva, fie vrei să predai ceva, să înveți ceva pe o persoană. Uite, e un noroc foarte, foarte mare. Să vedem surpriza. Surpriza e 6 de cupe și regina de bâte. O legătură aici cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Surpriza pentru unii are legătură cu o întâlnire cu o veche prietenă sau surpriza are legătură cu un suflet pereche, dar și cu un moment de pasiune care poate avea loc între voi. De asemenea, pentru unii dintre voi, mai simt aici că este vorba despre o veste extraordinar de bună care apare și este o persoană care te încurajează foarte mult, îți este alături, îți dă niște vești bune. Poate să însemne aici și faptul că un vis poate să devină realitate. 6 de cupe, ce zicem? Surpriza are legătură cu o problemă, fie o problemă a unui copil, fie este o problemă a unei persoane foarte dragi ție. Persoana aceasta încearcă să găsească o soluție aici. Pentru unii poate avea legătură cu o femeie, cu un copil. Poate să însemne și vindecarea copilului interior în unele cazuri. Surpriza este de la o femeie tânără. Avem falsitate și cineva care negociază. Pentru unii, surpriza poate avea legătură cu o afacere. Poate avea legătură aici cu o persoană foarte inteligentă, foarte sigură pe ea, care știe foarte bine să-și negocieze poziția. În unele cazuri poate să fie vorba și despre o rivală, și poate e cineva pe care nu-l suporți sau nu o suporți, cineva care concurează cu tine pe un anumit lucru. Cineva care are niște probleme aici, să știi. Hai să vedem, uite, ce zice și tarotul meu cu surpriza.
Boală și tranziție, schimbare. Surpriza aici, repet, poate avea legătură fie cu o problemă a cuiva din trecut, fie surpriza poate avea legătură cu o problemă pe care o are un suflet pereche sau o persoană cumva foarte apropiată de inima ta. Surpriza, uite, este că cineva aici dorește să te revadă. Persoana aceasta vrea să te revadă. Și avem așa, noroc, companie plăcută și persoană vicleană. Este o persoană care își încearcă norocul atunci când se întâlnește cu tine. Cumva încearcă să tragă foarte mult în favoarea sa, încearcă să găsească aici o soluție. Mai vreau o carte. Ce mai văd aici este un conflict, dar care aduce noroc foarte mare. Sau în cadrul acestui conflict tu ai un noroc foarte mare prin acest bărbat matur, prin acest bărbat asumat. Casă străină și drum lung. Da, uite, poate să fie o veste de la cineva care e la drum de tine sau poate avea legătură cu o problemă care ține de un drum, de o călătorie. Și văd aici o persoană geloasă care îți vine în vizită. Și ce mai văd este că vei afla despre o hotărâre într-o relație de cuplu. Fie partenerul îți dă o veste cum că a hotărât ceva, fie are o legătură cu o hotărâre pe care un cuplu important din jurul tău a luat-o și această hotărâre ție ți-aduce bucurie mare, doar că este o oarecare agitație aici pe care o văd eu. Uite, avem aici o persoană care se simte lipsită de puteri, este o persoană care se simte lăsată în spate, care este timidă, care se simte ofilită. Și ce avem aici? Avem așa, un bărbat matur și un bărbat cu uniformă. Da, deci e cineva care este mai dur. Sau uite, e cineva care e foarte hotărât în legătură cu dragostea. Avem o femeie cu părul deschis la culoare și avem călătorie, vacanță, lună de miere. Surpriza aici, repet, poate avea legătură și cu cineva de la drum lung care îți dă o veste interesantă. Aici este vorba despre ceva karmic pentru unii dintre voi. Are legătură, uite, cu o relație fără angajamente sau o relație în care fiecare e pe drumul lui, fiecare are viziunea lui de viață. Eu cred că se clarifică aici ceva legat de viața privată. Hai să vedem ce zic îngerii romantici. Avem așa, factori religioși. Aici sunt niște principii de viață diferite. Poate faceți parte din religii diferite. Avem o împăcare, cineva care se întoarce din trecutul tău. Și avem așteptare. Deci îngerii zic să aștepți.
Avem copil, iubirea ta începe să fie afectată de către un copil și aici poate avea legătură fie cu cineva care se comportă foarte imatur, fie faptul că cineva se concentrează foarte mult pe copil și nu pe relație, dar este clar vorba pentru unii despre o reluare a unei relații, despre un nou început, dar aici nu prea mai există atracție, nu prea mai există chimie, nu prea mai funcționează lucrurile. Hai să vedem încă o carte. Avem așa, stabilitate, siguranță, libertate și cooperare. Surpriza are legătură cu hotărârea cuiva de a se elibera dintr-o situație și persoana aceasta vine și își cere ajutorul. Și avem iubire sau o nouă iubire. Uite, este o problemă aici în dragoste, o concurență. Hai să vedem și oracolul ce zice. Avem culoarea roz, scrisoare, mesaj, puritate, anotimpul de iarnă, deci un mesaj sincer pe care cineva ți-l oferă. Avem noroc mare, ziua de luni, luna mai, cifra 5, zodia Taur, zodia Gemeni, te vorbește cineva de bine. Aici vei primi o veste sau un sfat sincer de la o persoană dragă. Acest sfat este norocos pentru tine și te va ajuta în creșterea ta, în evoluția ta. Mai avem cifra 8 cu mesajul putere, pasiune, telefon, inițiala T, libertate, spirit. Deci poate să fie cineva care îți dă un apel telefonic, un mesaj și spune că a reușit să se elibereze de ceva anume. Da? Sau cineva care este dispus să se elibereze dintr-o situație, doar că are cumva nevoie de ajutorul tău. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.